Ne aflăm în cartierul Palace pe strada Vifor Haiducul. Cartierul Palace parcă este un cartier uitat de lume și de administrația locală. Ne aflăm pe carosabil pentru că pe trotuar nu se poate merge din cauza vegetației crescute. Tocmai în această vegetație, oamenii care locuiesc aici în zonă ne-au spus că zilele trecute au observat câțiva șerpi. Aceștia au mai multe de reclamat administrației locale și speră să vină totuși cineva și la ei în cartier. Suntem uitați, suntem... De când locuiți aici? De când locuiți în cartier? Din 73. Și ce s-a schimbat de atunci și până acum? Ce să facă? Ce s-a schimbat din 73 până acum? Nimic, din ce în ce mai rău. Nimic. Da. Au ieșit șerpi? Da. Au ieșit șerpi în curte. Au și șerpi în curte. De când locuiți aici? Din 81, din 82. Cum l-am întrebat și pe domnul de înainte, ce s-a schimbat de atunci și până acum? Ce să schimbe? Aici a fost școala profesională, a fost centrul de oficiu de calcul, după care paragina. Dincolo atelierul școală, a școlii profesionale, zis școlii de aici, paragina. Toți golanii, toți nenorociții, noaptea până la 1, la 2, stau aici pe stadion. De ce nu are pază aici? De ce nu are pază? Despre trotuare ce nu puteți spune? De trotuare? Ce-am mai reparat și noi. Acolo, de acum 14 ani, a tras gazele. Nimeni pe trocostru n-a venit să toarnă un strat de beton măcar. Nimic. Absolut nimic. Suntem paragină. Suntem ai nimănui. Păcat că s-au votat. Ați făcut vreodată vreo sesizare la primăria Constanța? Uitați plopul ăsta de aici. Am făcut plângere, s-a făcut plângere pentru el să-l taie, că ne dărâmă blocul, dacă poate. Așa. Nimeni i-a durut în spate pe toți. Au tăiat ce au tăiat particulare pe aici și în curtea școlii și ăsta nimic. Da, asta. Ați încercat să mergeți vreodată să vorbiți cu domnul primar? Nu, nu, la domnul primar n-am citit vreodată. Nu vă supărați, când era mazăre, era altă viață. Ce lipsește? Ce nu are? Multe n-are, domnișoară. Multe. N-avem și noi un parc, că suntem bătrâni. Să mergem și noi aia, la un club pensionarilor, când se iau o grămadă de pensionari. Vine seara, copiii de la blocul lui Pimecerul de acolo vin aici, n-are un parc să se joace. De ce nu vine pe teren domnul primar? L-am votat? Multe trebuie. Nu sunt un magazin, nu e un aprozar ca lumea, să te duci și tu să asta. Uitați, începe școlile, uitați ce mizerii, câini morți, pisici, fel de fel. Aducem copiii la școală. Cum îi aducem? Ieri am văzut șerpi aici, pe gang. Da, păi, asta este. Ce ar trebui? Schimbat. Din funcție sau? Și din funcție, și să ia măsuri, cum se ia vădă în țară, că n-arată, că m-o și la televizor, am patru clase, dar să știți că văd și eu în țară primari harnici, gospodari. Să vii duminica, sâmbăta, sunt pensionari care sunt acasă, zic că, dom'le, ce vă trebuie în cartierul Palace? Da. Vine numai când e nevoie de campanie electorală. Campanie. Asta este. Altceva nu e nimic în cartierul Palace. Nu vine să taie să... Noi plătim. Plătim anual o sumă de bani ne cere când plătesc impozitul la casă. Da, impozitul. Așa, plătesc și asta, nu știu cum să spun. Terenul. Așa. Și nu vine nimic. Aici, strada asta o măturăm noi. Locatarii de aici, cu toate, n-avem treabă pentru așa ceva, dar o măturăm, o curățăm. Acolo o mai mătură
pe strada aia femeile de servire de la școală, nimic. Nimic.